Salutare fraților! Astăzi voi face un vlog mai scurt. Voi vrea să fac o promovare la un băiat. Suntem aici la cățea. Imediat voi face și promovarea. O am tot închisă aici. Că de aici așa, de unde a avut el bătețul, iese. Și aici destul loc să se plimbe. Dar dacă nu e așa, să începem cu promovarea, să ne vedem cu vorba. Să facem și la un băiat de la mine din clasă, îl cheamă Enache Mihai, căutați-l acum pe YouTube. Enache Mihai a făcut ieri un videoclip în care a zis că va posta, doar că văd că n-a mai postat. Vreau să vă spun că va posta un videoclip cu câinele prima oară, că așa mi-a zis. Și bună ziua la el. A făcut deja un videoclip în care vorbea cu fața lui. A zis să vă abonați. Așa sper că o să fie. Să faceți de mișcața. Bun, deci abonați-vă acum la el, că este un băiat destul de... Dacă tot am început vlogul, hai să-l facem puțin mai lung. Ia uite, ia uite! Dacă tot am început, dacă se că va asculta, așa. Aici avem iepurele, mascul tânăr, deja îi știți, nu mai trebuie să vă spun. Aici avem un mascul bătrân, lasă-l, dați puțin. O voi pune pe pauză, căci e poarta asta aici așa și trebuie să o sar, deoarece nebuna asta, dacă o deschid, iese. Și gata, te-am păcălit. Hai să mergem. Să nu uitați că mai am un câine. De fapt, și e chiar mai mare ca mine, Tina. Are, să nu mă înșel, 13 ani, Tina. Și o bănesc corp, doar că... micșorat. Bun, hai să mergem la epoși. Ia uite, ia uite, ia uite! Frumoși de lui tati, frumoșii mei! Ia uite, ia uite! Foarte frumoși! Avem aici și mămica, ia uite! Mai avem aici încă o puroaică, pregătită de a făta. Ieri mi s-a închis filmarea, dar acum o să vă arăt și la porumbei. Bun, a venit și la porumbei. Da, am puțină mizerie. Aici așa am porumbița lui. Porumbița acestui mascul. Ia uitați-o. Au două. Vedeți? Au, nebună! Bă, tu te dai la mine, mă? Așa. Mai avem aici o porumbiță. Am făcut un vlog, doar că nu mi s-a postat. Această porumbiță am salvat-o eu de la moarte, pot să spun, deoarece a prins-o uliu, s-a dus cu ea. Stați că e un soare. Așa, a prins-o uliu, s-a dus cu ea. Doar că i-am dat așa, am gonit, i-am dat gură, a lăsat-o jos, i-a zburat, s-a înțepenit într-un gard. Și după aia așa am dus-o și am luat-o și am pus-o într-o cușcă. Și porumbelul a stat singur pe o zi și au ieșit pui. Deci asta e porumbița. Nu se pune acum focus, așa. Are și ea 3. Deci 3 are. 3 ouă. Aici așa mai avem la această porumbiță și porumbelul acesta. Bun.
avem doi puiuți inelați. L-avem pe acesta, inelat, inel de 2020, doar că el este de 2021. Și pe ăsta e mai mare, cred că e mascul. El are o clemă aici așa, o clemă, habar n-am. Cred că aceea e seria, că nu este data și anul. Acolo așa, ăia se pupă. Acum va călca. Prinde și o călcare pe vlog. Ia uite-l, ia uite-l. Aici mai avem o porumbiță. Am avut și la ea cu doar că au murit. Aici, porumbelul care vi l-am arătat atunci când n-avea pene. Uite-l cum s-a făcut. Mărin, dar totdeauna frumos, mare. Acolo pe acela, în gurule buțanca asta. Jucătorul. De fapt, stai că nici nu mai știu. Da, ăsta e jucătorul și ăsta e pui din jucător. Acela e pui din mărin, pui din înfoiat. Bă, unde e un pui? Ia uite-l, bă! Bă, ia uite! Stăteam și eu aici așa, când văd că e doar un pui. Unde n-ai pas? Ia uite-l, bă, unde s-a dus. Stai să-l dăm pe asta la o parte. Ia uite-l unde căzut. Prea n-ai tu de pui. Norod. Stai aici la locul tău. Hai, salutare, fraților, cam atât a fost. Dați un mare like și să nu uitați să vă abonați la acel băiat despre care v-am spus la începutul vlogului. Pa, pa!